Aș vrea ca să deschidem Biblie, să citim din câteva locuri din ea despre același lucru. Și întâi vom citi de la 2 Împărați, capitolul 4, versetul 42 până la 44, și apoi mergem în Noul Testament. A venit un om din Baal Shalisha, a adus pâine de cele dintâi roade omului lui Dumnezeu, și anume 20 de pâini de orz și spice noi în sac. Elisei a zis: dă oamenilor acestora să mănânce. Slujitorul său a răspuns: cum pot să dau din ele la 100 de inși? Dar Elisei a zis: dă oamenilor să mănânce, căci așa vorbește Domnul, vor mânca și va mai rămânea. Atunci le-a pus pâinile înainte și au mâncat și le-au mai rămas, după cuvântul Domnului. Mergem în Evanghelia după Marcu, capitolul 6, versetele 51 și 52, și apoi vom merge în capitolul 8. Apoi s-a suit la ei în corabie și a stat vântul. Ei au rămas uimiți și înmărmuriți, căci nu înțeleseseră minunea cu pâinile, fiindcă le era inima împietrită. Capitolul 8, versetele 17 la 21. Iisus a înțeles lucrul acesta, să mergem la 15. Iisus le dădea în grijă și le zicea: luați seama să vă păziți bine de aluatul fariseilor și de aluatul lui Irod. Ucenicii se gândeau și ziceau între ei: fiindcă n-avem pâini. Iisus a înțeles lucrul acesta și le-a zis: pentru ce vă gândiți că n-aveți pâini? Tot nu pricepeți și tot nu înțelegeți? Aveți inima împietrită? Aveți ochi și nu vedeți? Aveți urechi și nu auziți? Și nu vă aduceți aminte deloc? Când am frânt cele 5 pâini când am frânt cele 5 pâini la cei 5.000 de bărbați, câte coșuri pline cu fărâmituri ați ridicat? 12, i-au răspuns ei. Și când am frânt cele 7 pâini la cei 4.000 de bărbați, câte coșnițe pline cu fărâmituri ați ridicat? 7, i-au răspuns ei. Și el le-a zis: tot nu înțelegeți? Amin. Aș vrea la rândul meu și eu să vă salut cu cel mai frumos salut al creștinilor, și anume: Hristos a înviat. Și acum mi-am adus aminte de un caz când eram eu mic, pe vremea copilăriei. Tatăl meu ținea legătură cu părintele ortodox care era în sat, la biserică. Și îi spuneau toți părintele Vasile. Era un om în stare, un om serios la lui, în postura în care era, și tata avea întâlniri cu el și discutau din Biblie despre adevărurile lui Dumnezeu. Pentru că tata a fost fondatorul Bisericii Baptiste în sat. Și îmi aduc aminte de vremurile frumoase, și anume de aceste întâlniri și discuții a părintelui Vasile cu tatăl meu. Și tot pe vremea aia, în sat, care sunteți de vârsta mea, plus, minus, vă aduceți aminte că era o tactică a partidului care conducea și țara noastră, și au fost niște vremuri când foloseau lectori ateiști ca să meargă și să distrugă credința în oameni. Și în timpul sărbătorilor de Paști, comuniștii, ateiștii de pe vremea aia în sat au adunat oamenii la Casa de Cultură, la club,
și a adus niște lectori ca să-l facă de râs pe Părintele Vasilie cu credința lui despre Dumnezeu, despre învierea Domnului Iisus. Și ca să-l facă de râs în fața oamenilor, l-a chemat sus și i-a spus: Părinte, dacă crezi că este Dumnezeu și dacă crezi că Iisus Hristos a înviat, dovedește-ne nouă tuturor despre aceasta. Și Părintele s-a ridicat sus și fiindcă erau sărbătorile de Paști și cum ne salutăm și noi, așa era și pe atunci. Și Părintele Vasile s-a ridicat sus și i-a salutat pe toți cu Hristos a înviat. Și toți au răspuns, inclusiv și lectorii care erau acolo, au răspuns: adevărat a înviat. Și Părintele s-a coborât jos. Nu, Părinte, stai acolo și dă-ne dovezi că credința ta e dreaptă și că, într-adevăr, Hristos a înviat. Și spun: ce dovezi vreți dacă voi singuri ați afirmat că cu adevărat a înviat? Și a plecat. Fraților, nu vreau să vă aduc dovezi, să vă conving că Hristos a înviat. Eu știu că credeți aceasta. Ce vreau eu astăzi să vă aduc în față un lucru simplu. Pentru noi cei care ne-am pocăit, pentru noi care am ajuns să fim copii de Dumnezeu, ca să creștem, să ne întărim în credința noastră, în viața noastră de pocăință, și pentru cei care încă nu l-au primit pe Domnul Iisus într-un mod real, ca să ajungă și ei copii de Dumnezeu. Dar vreau să vă spun că e posibil pentru oricine astăzi să ajungă să fie un copil de Dumnezeu, real. Real. De ce v-am spus că nu vreau să vă aduc dovezi despre învierea Domnului Iisus? Pentru că am înțeles un lucru. Toți care caută dovezi că există Dumnezeu, că Hristos a înviat, ăștia sunt oameni necredincioși care nu vor să creadă. Oricine caută dovezi, dă dovadă de necredință, că el nu vrea să creadă. Cine vrea să creadă, crede. Oamenii care vor să creadă nu caută dovezi. Ei n-au nevoie de dovezi. V-am mai spus altă dată, tot pe vremea aia, unul din lectorii ateiști îi spune unui pocăit: bă, tu ești fraier. Tu, într-adevăr, crezi și scrii Biblia? Și da, cred. Și tu crezi că a venit un pește mare, l-a înghițit pe Iona, apoi s-a dus și l-a scuipat pe mal? Da, cred. Dar logic, e posibil așa ceva? Și omul spune: măi, mie nu trebuiește logică. Mie nu trebuie dovezi că e logic, nu e logic. Eu cred ce-i scris. Dacă ar fi fost scris că Iona a înghițit chitul și l-a scuipat pe mal, și asta credeam. Eu nu caut dovezi. Fraților, oamenii care vor să creadă, în simplătatea lor, vin la Domnul Iisus și îl cred pe cuvânt. Și beneficiază într-un mod extraordinar. Toți oamenii care în simplătatea lor vin la Domnul Iisus ca să-L asculte și să creadă ce spune El, ăștia sunt cei mai fericiți oameni. Pe ăștia Dumnezeu îi face copii de Dumnezeu, născându-i din nou. Și de aceea vă spuneam că e posibil astăzi pentru oricine care vine în simplătatea lui la Domnul Iisus și îl crede pe cuvânt, e posibil să se facă copil de Dumnezeu. Pentru că Dumnezeu dorește, scrie Scriptura, ca toți oamenii să se pocăiască. Și aceasta este calea. Calea fiecăruia dintre noi spre viață. Să venim la Domnul Iisus, să-L credem pe cuvânt și pocăindu-ne, noi trecem de partea Lui și El se ocupă de noi. Am citit chestia asta, cazul ăsta cu
înmulțirea pâinilor. Și am citit din Vechiul Testament pentru că ceea ce s-a întâmplat pe vremea lui Elisei și ceea ce s-a întâmplat pe vremea Domnului Iisus când de 2 ori a înmulțit pâinile, se bazează, se fondează pe așa spune Domnul. Așa spune Dumnezeu. Nu are importanță ce cred eu, ce înțeleg eu, ce vreau eu, ce pot eu. Nu e aceasta important, pentru că noi oamenii suntem limitați. Dumnezeu nu e limitat în nimic. Și la Dumnezeu toate lucrurile, absolut toate lucrurile sunt cu putință. De-aia vă spuneam că oricine, și oamenii buni, și oamenii răi, și hoții, și bandiții, și oricine n-ar fi, dacă vii la Domnul Iisus, e posibil din partea lui Dumnezeu să devii astăzi un copil de Dumnezeu. A fost unul, vă aduceți aminte, care a fost răstignit pentru banditismul, hoția lui. Și acolo pe cruce a venit la Domnul Iisus și l-a crezut pe El, pe cuvânt. S-a uitat la El și a văzut în El Fiul lui Dumnezeu, Mântuitorul lumii. Și pocăindu-se în inima lui, Domnul Iisus i-a promis. Și tălharul l-a luat pe cuvânt. Domnul Iisus i-a spus, astăzi vei fi cu mine în rai. Și acest om tălhar, om rău, l-a luat pe Dumnezeu pe cuvânt și a ajuns în rai cu Domnul Iisus. E foarte simplu. E foarte simplu. Ucenicii care au umblat 3 ani și jumătate cu Domnul Iisus, cu Dumnezeu, în mod real pe pământ, au fost școlarizați de Dumnezeu. Și Iisus îi învăța multe lucruri. Îi pregătea ca apoi să meargă mai departe, să transmită lucrarea lui Dumnezeu. Ca oamenii să creadă și prin credință să fie mântuiți. Și Domnul Iisus se ocupa cu ei vorbindu-le, Domnul Iisus se ocupa cu ei arătându-le prin pilde și Domnul Iisus se ocupa de ei demonstrându-le că la Dumnezeu totul e cu putință. Și ucenicii n-au înțeles, cu părere de rău. Pentru că am citit aici, Domnul Iisus le dă în obraz și le spune, tot nu înțelegeți. Ați văzut cu ochii voștri. Și ceea ce am vrut eu să vă demonstrez, să vă arăt, este că Dumnezeu poate face orice. La El totul este cu putință pentru noi oamenii. Și, fraților, cei ce n-au înțeles ucenicii atunci, aș vrea să înțelegem noi astăzi. Și este un adevăr simplu. Ucenicii atunci n-au putut să înțeleagă, nici în primul caz cu mulțirea pâinilor, nici în al doilea caz. Ceea ce îi preocupa pe ei era, băi, cum s-a întâmplat asta? Cum de Dumnezeu a putut să facă așa ceva? Oare cum Domnul Iisus a mulțit? Ce a făcut El acolo? În loc să înțeleagă că Dumnezeu așteaptă de la ei să-L creadă pe Dumnezeu pe cuvânt. Dacă El a spus, aveți câte 5 pâini acolo, aveți câteva pâini, câțiva pești. Dacă Dumnezeu îți spune, ia și hrănește miile de oameni, fraților, e posibil. Dacă Dumnezeu spune că așa e bine și așa beneficiezi, așa poți să ajungi om mare în fața lui Dumnezeu, dacă îl asculți, îl iai pe Dumnezeu pe cuvânt. Și în cazul lui Elisei, Elisei spune că așa vorbește Domnul. Nu Elisei, dar e din partea lui Dumnezeu, căruia toate lucrurile sunt cu putință. Fă, uite, așa și așa și așa. Ca să
vedem în mod real, în mod practic, în viețile noastre, minunile lui Dumnezeu, fraților, trebuie să intrăm practic în ceea ce spune Dumnezeu. Vă spuneam altă dată, vă aduceți aminte când evreii au ieșit din Egipt și au ajuns la Iordan și trebuiau să treacă Iordanul. Și Dumnezeu îi spune prin Moise, luați și treceți Iordanul, să meargă înainte oamenii cu chivotul, pe urmă preoții și așa mai departe și toți să treacă în partea cealaltă. Și evreii au pășit, au intrat în apă, dar apa nu se oprește. Lucru frumos, lucru interesant este că nu s-au oprit nici ei. Ei au mers mai departe în apă. Și atunci când apa a ajuns la glezne, atunci s-a oprit apa. Și au trecut ca pe uscat. La cuvântul lui Dumnezeu. Ce ne spune aceasta? Exact ceea ce am spus eu. Fraților, dacă eu vreau să dovedesc că îl iau pe Dumnezeu pe cuvânt și voi beneficia de ceea ce spune Dumnezeu, eu trebuie să intru în ceea ce spune Dumnezeu. Eu nu pot să stau pe mal și, Moise, hai, mai stai de vorbă cu Dumnezeu, mai fă ceva, mai întinde toiagul sau mai știu ce acolo, oprește apa și atunci trecem. Noi vrem întâi să vedem că Dumnezeu ceea ce spune se împlinește și apoi trecem și noi. Nu, ei au intrat. Și aceasta a fost un imbold pentru Dumnezeu să facă lucruri mari pentru oamenii aceștia. Fiindcă este cena Domnului, aș vrea să mă mărginesc cât mai repede. Fraților și oameni buni care sunteți aici, în sală, Domnul Iisus a spus multe lucruri spre binele nostru. Aș vrea să scot în evidență doar câteva. El a spus, veniți la mine, toți cei trudiți și împovărați, și eu vă voi da odihnă. Mulți dintre dumneavoastră ați ajuns în împrejurări dificile, în problemele vieții sau mai știu în ce circumstanțe. Luați-L pe Domnul Iisus, pe Dumnezeu, pe cuvânt. Și dacă El vă spune, veniți la mine și eu vă voi da odihnă, veți vedea cu ochii voștri că ceea ce spune Dumnezeu se întâmplă. Așa au făcut toți pocăiții. Ăsta a fost cuvântul care ne-a chemat, ne-a motivat să-L credem pe Dumnezeu. Și am venit la El, L-am crezut pe cuvânt și Dumnezeu a făcut din noi ceea ce a făcut. El a spus că eu stau la ușă și bat. Domnul Iisus, Dumnezeu, dacă aude cineva glasul meu și deschide ușa, voi intra la El și voi cina cu El și El cu mine. Luați-L pe Dumnezeu pe cuvânt, deschideți-i ușa și veți vedea în mod practic că ceea ce a spus El se întâmplă. Mi-aduc aminte de un caz pe vremea lui Napoleon. Ați auzit toți despre el. Și acest împărat al Franței, odată călărea prin munți cu armata și la un moment dat, calul pe care călărea el, ceva s-a întâmplat cu el și a început să sară, a început să fie într-o mișcare stranie și a luat-o la fugă înspre prăpastie. Și atunci unul dintre soldații de rând s-a repezit și a apucat calul de frâu și l-a oprit. Era un soldat de rând. Și Napoleon se adresează lui și îi spune: îți mulțumesc mult, capitane. După un timp, soldatul ăsta se duce în cercul ofițerilor
se apropie de un capitan de acolo, îl bate pe umăr și spune, ce mai faci tu? Cum te simți? Ăla se uită la el și zice, cine ești tu? Tu, un soldat de rând, vii la mine, ofițer, și te adresezi așa simplu? Eu nu sunt soldat de rând. De ce? Eu sunt capitan. Da, ești capitan, poți să conduci un regiment de soldați în război? Nu, pentru că nu pot, dar eu sunt capitan. Unde sunt epoleții? Unde sunt stelele care dovedesc că tu ești capitan? Nu le am, până când nu le am la mine, dar eu sunt capitan. Și ăsta spune, băi, de unde ai luat povestea asta? Cine ți-a spus ea că ești capitan? Și el spune, împăratul Napoleon mi-a spus că sunt capitan. Fraților, dacă luăm pe Dumnezeu pe cuvânt, se întâmplă ceea ce spune El în viețile noastre. Și asta vă spun eu și frații, poate să vă demonstreze că acesta e un lucru real. Dacă vrei să ajungi copil de Dumnezeu, împăratul, Dumnezeu îți spune aceasta, că astăzi poți să fii copil de Dumnezeu și să mergi acasă, copil de Dumnezeu. Luați-L pe Dumnezeu pe cuvânt. Luați și citiți Scriptura. Și tot ce spune Dumnezeu, credeți. Și făcând așa, veți beneficia de tot ce spune Dumnezeu. Și veți trăi o viață de copil de Dumnezeu, o viață frumoasă. Din soldat simplu, veți ajunge capitan, pentru că împăratul aceasta a spus. Amin.